stai. Nu, de stand-off, am zis de brawl. Care, uite poza mea. Clar că e bună. Ia ce aici. Stalele corect. Ia. Stai, nu, stai. Dar dacă poți pentru le cam. Bă. Ia-te băie, ce zi, stai. Gata, băieți, am revenit până la 83, nu mai merge să dau. Nu înțeleg de ce, dar încep meci. Uite, zic că de ce se cu brawl. Nu, cu plantează bomba fără de ea, că e greu. Ce asta? Pătrecă-o. Eu îmi puteam să te da provină. Ce provincie? Vreau să fie albastră, cam polițist. Că albastră e cel mai bun. Mă, bat asta? Easy să le bat pe ăștia, hai. Știu ce o să-mi dea primul când încep pe albastră, știu ce-mi dă. Da, asta. Saic, părăș. Nu de ăsta, bă! Pe ăsta, bă! Bă, unde e albastru? Sunt doi albaștri. Bă. Încet! Bă, dă shot kill pe ăsta. Atunci nu mai joc. Joc cu ăsta atunci. Să nu uit aici să văd. Mă așteaptă mașina fetelor, eu mă bucur că m-am cunoscut. Bă, ăsta-i ăla care m-a omorât. Bă, cum a dat headshot pe mine ceva, nu știu, bă. Urmează noi aventuri, noi întâlniri, o să le cunoaștem mai bine. E o promisiune. Seară bună, fetelor. Vedem dacă pot să sar. Sunt băgat, dar nu pot să sar. Bă. Nimeni nu. Sunt AVP pe aici. Chiși, AVP sunt ăștia. Am zis că nu sunt ce sunt. Bă, ăsta! O să încerc să mă bag unde bas. Programului Dramă Emoțională. Oricum, lecția acestei serii a fost faptul că atunci când îți dorești ceva cu adevărat, trebuie să întinzi mâna și să... Cumva a putut să mă bată. Vine alta maistață și ia din fața ta. Iar tu rămâi în lacrimi, așa cum... Sunt atent. Shot, head. Părăsesc emisiunea. Până data viitoare, Headshot. iubiți-vă mult. Aș vrea să mulțumesc multe headshot. Bă! Ăsta mi-a omorât pe un hit! Ziceam că a fost un ghipă de albastru. Era bă, ăsta, bă, AVP, ele AVP. Bravo, bro. Mi-e frică. Mi-e frică. Pe un hit. Așa, pe un hit. Când am dat-o pe un hit, n-a mers. Un hit, ăștia sunt hackeri. Nu. Vreau să văd dacă după seara trecută a înțeles contextul. Nu am înțeles nimic. Și intenția mea vis-a-vis de ea. Știi cum sară cineva aici pe mine? Eu să mă bat ca AVP. Eu că te veți am eu. 3. Eu te știi că tare 100. 70, 30, eu doar 3 tot am. Ia te cere te mor eu.
Eu nu dacă el să știi, bă. Țin păște gătul meu. Țin ochii mei pe gătul lor. Bă, știi. Bă, l-am omorât. Hei! Ei, bă! Ei, bro, ei, bro. Headshot. Dacă l-am omorât. Cât viața am acum? 33. Dar dacă mori pe oameni, ai mai mare viață? Cum e făcută, bă? Nici nu știam. Tot 33. Când l-omori pe ăștia AVP. Bă, când l-omori pe ăștia, îți dă mai multă viață ca ăsta, care norocos. 150. Bă! Ăștia mi-au mor pe un hit. Trebuie să mor și eu. Din Timișoara. Și accentul de unde e? Bă, asta se spune. Jumate bănațeană și Italia. Și voi v-ați născut în România sau în Italia? În România. În România. Cine ăsta cu 30, că am 33. Au fost puține adunări până am devenit adică noi ne simțim foarte bine împreună și cred că asta e tot ce contează. Și cu cine am vorbit? Trebuie să-l dai. 200 are. Era o afacere de familie. O și AVP, bă. O și AVP. Tot dă kill pe mine. Stai aici atunci, stai aici. Bă, pe kill ăla a fost. Bă, nu-i corect. Țin ăsta pe ei. Că vreau să țin. Bă. Soția mea gătesc bine. Bă! Perdu că a fost în spatele meu. Bă. Ai un cu? Ăsta da headshot pe mine. Nu-i corect. 270. Asta tot se ascunde de mine. Bă, asta era aproape 300. Dacă ajunge până la 10.000. Prea multe. Nu pot să iau niciun kill acum. Dar că am 33 de viață, nu mai pot să iau niciun kill. Și asta când mai dă și el kill. Ia să vedem cum e să te comenteze pe tine cineva. Și vine părerea din partea unui juriu profesionist, adică... Bă, e în spatele meu ceva? Bă. Cine a câștigat? Ăștia sunt norocoși de tot. Da. Și că e să te începe să termină videoul meu.